Salutare toată lumea și ne-am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm din nou Samp, dar jucăm singuri și na. Eu nu știu ce să fac, aseară am avut probleme cu GTA-ul. A trebuit să îl șterg și să-l iau din nou. Ia și da. Am enervat foarte rău. Dar na. Acum trebuie să facem noi level 2. Am jucat ieri, dar v-am spus, am avut câteva probleme și astăzi vreau să mă joc. Da, să fac. Depinde de level 3, cred că o să fac azi. Da, nu știu. Și nu prea am ce să fac în episoade. Am și eu doar 100 de cap. Prea mi-e lene să muncesc și... Dacă sunt și singur, n-am ce să fac. Dar cred că o să vorbesc cu ăștia, să filmăm împreună, că prea e mare plictiseală dealership-ul. Vreau să văd, am avut modurile, dar mi le-am scos. Îmi dădeau crash-uri într-una și când le-am scos, după aia nu mai mergea GTA-ul și a trebuit să iau din nou și... Da. A durat ceva, da. Bun. Nu cred că pot level 3, da. Un level 2 îl fac repede, dar haideți, până facem level 3 trebuie să muncim. Deci, tracker cred că o să fac, tracker fac în continuare. Și da. Da, de fapt știu unde e ce mai pe GPS-ul. Da. The farmer quit job. Și na. Da, mai degrabă nu știu dacă o să mă apuc de RPG 4 cum se redeschide. Dacă am lag nu o să mă apuc. Dacă nu am, mă apuc și da. Holy shit, ce e aici? Cred că pe asta o să voi sta de... Aoleu! Ok, am revenit. Am asta de aici. Avem aproximativ 4 minute filmate. Și na, oricum eu aș vrea să-mi iau ceva, o mașină mai bună, dar... Da. Mai greu așa. Nu spune că la mine pe mine, nu cred. What the fuck? Lord.
Și cred că ar trebui să fac eu conoier, nu tracker. Dacă mergem aici, o să mă la jobul ăla și revenim când ajungem acolo. Bun, am revenit, am ajuns în sfârșit la jobul ăsta și da. Dacă vi se par plictisitoare episoadele mele, ei bine, n-am ce să fac până nu intru într-o facțiune sau nu cumpăr o casă sau nu o să-mi iau o mașină sau toate chestiile alea, pentru că atunci ai ce să faci, bine, nici atunci nu prea ai mare lucru să faci, dar totuși ai. Și da. Hai să vorbim despre concurența între Bizon și Budget, da, Budget, cum vreți voi zic Budget. Bun, mi se pare că Bizon nu a fost deschis 2012-2013, Budgetul nu știu, pentru că asta v-am spus, primul meu cont, nu joc eu pe el. Când am intrat prima dată pe Bizon, era și Bizon 3, dar erau toate în vara anului trecut. Atunci m-am apucat pe contul ăla, prin iunie sau iulie, nu știu, sigur, și nu pot să zic că era super, cel mai bun server, dar în mare parte chiar era frumos. Ce nu suportam eu la Bizon și nu spun nici acum? Mafiile, frate, de ce ai numit o mafie? Nu știu, au niște nume foarte încurcate. Mai bine pune numele mafiilor ca pe Budget, adică, na, pana mea, uitați în copilul ăsta. De ce n-ai pune acolo? Înțelegi? Nașpa așa. Dar nu mulți vor să facă asta. Și na, pentru asta am vrut eu să mă apuc de Budget, pentru că aici am intrat odată cu un prieten și am văzut cum era, nu știu, acțiunile și mi-a plăcut. Și am zis, băi, mă apuc de Budget și na, m-ați de Bizon, bun contul, na. Nu am avut toată faza aia că nu m-a vrut nimeni să-l cumpere, dar asta nu am fost cine știe ce. Și na, joburile astea sunt mai faine, dar durează mai mult. Da, asta e. Uitați cât de fain să fie jobul ăsta. Da, scuzați-mă o clipă. Bun, bă, am revenit iar. Cred că, da. Și asta v-am spus, că nu mi se pare super să ai facțiuni inventate numele și mai ales să fie de-astea încurcate, să nu poți să riți un nume. Când aici le bagi pe cele din story mode și mi se pare mai ok. Adică, na. Și o să încep și o serie de tutoriale, bannerul și cu avatarul sunt aproape gata, astăzi o să le pun, sau mâine. Deci, da, avatarul am făcut eu, bannerul l-am dat unui tip. Și intro, nu știu când o să-l fac, când o să am peste 100 de abonați, căci, da. Oricum, tot editez și tot ce-o pus la început, dar n-am intro.
Și decât să mai dau încă 5 euro, mai bine mă lipsesc. 5 euro dau pe promovare. Da, oricum o să dau și pentru un intro, dar nu acum, când o să mai cresc. Că deocamdată nu e un canal super populat și... Na. Da, ok, un pe aici. Chit că e contrasens, dar nu mă interesează. Și na, trebuie să mai iau și eu câțiva colegi, să mai dăm un rob, să mai facem o chestie și cred că atunci o să fie interesant, că deocamdată nu mi se pare. Da, da, tot postez că vreau să strâng abonați și... Da. Îți muncesc joburi de-astea la care îmi dau mașină și farmul o să-l fac când o să-mi iau o mașină, deși nu știu când, oricum o să-mi iau o dubă de aia sau un Landstalker sau orice, da. Până iau eu. $30 din 75. Sper că e tot în Los Santos. Da. Aproape am ajuns, vreau să mai iau și acest coș, tomberon, gunoi, cum vreți voi să-i spuneți, și după încheiem episodul. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, haideți, vă rog din suflet, și un subscribe pentru că mă ajută și normal mă motivează și da. Haideți, până data viitoare, baftă lumea!